Zona 51, o bază militară secretă, iar în 2019 o ceată de oameni a creat un eveniment pe Facebook numit Invazia Zonei 51 și aveau să meargă să invadeze baza militară unde se țin ascunși extraterestri. Salutare, fan True Crime! Azi avem Sunday Special, episodul în care eu găsesc chestii creepy pe internet și vin aici să mă plâng la voi. Înainte să începem, vreau să vă urez un poftă bună subscriberilor, puteți să mâncați liniștiți la videoclipul de astăzi. Area 51 sau Zona 51. Și acum țin minte când în 2019, când tot ceea ce vedeam pe internet, pe Reddit, Instagram, Facebook mai ales, era despre această zonă, această bază militară secretă și cum se țin ascunși extraterestri acolo și noi ca oameni avem toate drepturile din lume să aflăm ce se întâmplă acolo, în buncărele lor, în subsol, sub pământ, ați înțeles voi ideea, dar dacă nu ați auzit vreodată ce este această zonă 51, avem extraterestri, experimente secrete, călătorie în timp, controlul minții și toate teoriile conspiraționale din lume se învârt în jurul acestei zone. Deci țin să fac o paranteză și să vă zic că tot ceea ce vă zic eu acum sunt teorii și informații pe care le-am luat de pe dragul internet. Această bază militară secretă, top secretă, se află în Nevada, America, mai exact în deșert, unde nimeni nu poate să ajungă foarte ușor. Ne ducem puțin înapoi, în anul 1953, pe 19 mai la 5 dimineața s-a declanșat o bombă nucleară ca după să se vadă pe cer un disc zburător care a aterizat în munți undeva la 200 de kilometri distanță de Nevada, iar 2 zile mai târziu 40 de soldați au fost trimiși să investigheze. Și a rămas cumva cu o întrebare, de ce au așteptat 2 zile? De ce 2 zile? Ok, înțeleg 200 de kilometri distanță, dar 2 zile să aștept să trimiți soldați pentru că ați văzut un OZN din cer care a căzut în munți? Și dacă era cineva rănit? Au ajuns la locul unde a aterizat acest disc zburător care avea 12 metri lungime și era complet intact cu 4 extraterestri înăuntru. 3 dintre ei au fost găsiți fără suflare. Extraterestri respiră? Mă gândesc că da. 3 dintre ei nu mai erau în viață, dacă vreți să o luăm așa, și unul din ei a supraviețuit. Această prăbușire, o puteți căuta pe internet, se numește prăbușirea OZN-ului din Kingsman din 1953. Este un eveniment întreg care s-a întâmplat. Au luat acest disc zburător de 12 metri, cele 4 ființe, dacă le putem numi ființe, una din ele încă în viață, și le-au transportat în Nevada, în deșert, unde nu are lumea acces atât de ușor. Iar în jurul acestui secret s-a construit această bază militară top secretă care este numită Zona 51. I-au dat și un nume celui care a supraviețuit. Îl cheamă J. Rod. Este un documentar întreg despre acest extraterestru. Nu știu cum să vă zic, dacă credeți în extraterestri sau nu. S-au confirmat, by the way, s-au confirmat extraterestri, existența extraterestrilor, dar aparent J. Rod ajuta guvernul, adică inginerii care lucrau pentru guvern, să inverseze tehnologia aeriană. Pentru că acel OZN cu care au aterizat era atât de performant, știți voi, construit de extraterestri. Avem foarte mulți ingineri, doctori care au lucrat în această bază militară și în mai multe baze militare care se aflau în jurul zonei 51 și au ieșit în față după ce au ieșit la pensie, spunând că au avut interacțiuni cu acest extraterestru, spunând că de multe ori voiau să iasă în față, să iasă în public, să spună tot ceea ce se întâmplă acolo, doar că le era frică pentru că au fost amenințați. Și pe lângă lucrul ăsta, clauzele din contract de milioane și milioane de euro în cazul în care vorbesc. Un microbiologist, cred că se numește în română, îi spunem doctor, a ieșit în față să spună că el a avut sarcina de a-l verifica constant pe J. Rod să se asigure că încă trăiește, că efectiv că nu ia vreo boală de la un Homo sapiens. Am intrat pe un rabbit hole efectiv, m-am uitat la o grămadă de documentare și știu că pare ireal ceea ce vă zic eu acum, dar avem 10 de povești de la diferiți oameni care au lucrat pentru guvern și confirmă existența lor. Și da, aparent în zona 51 există o posibilitate ca să fie mai mult de un extraterestru ținut la subteran, pentru că această bază se află în această zonă efectiv pustie și nici măcar Google Maps-ul nu poate vedea ce se întâmplă acolo, pentru că tot ceea ce construiesc ei este atât de secret încât o fac subteran. Citeam comentariile la un moment dat și un bărbat a zis că tatăl lui a lucrat la una din bazele militare și că nu a vrut niciodată să povestească ceea ce a văzut acolo, pentru că nu a vrut să traumatizeze pe nimeni și și-a dus secretele cu el în mormânt. Nu vreau să vă umplu capul cu toate informațiile astea, vreau mai mult să vorbim despre teorii și chestiile care mi se par mie cumva mai crazy, să spunem așa, ce spune lumea pe internet. Am văzut că Atenție Cadmere a făcut un videoclip despre Zona 51 și a îndetaliat el mai mult despre, știți voi, război, bombe nucleare și whatever, dar ceea ce mi s-a părut mie interesant e că până în 2003 au
au descoperit benzina, în ghilimele, pe care o folosesc extraterestrii și este antigravitațională. Se numește moscovium și este un element instabil pentru care are o durată de viață foarte, foarte scurtă și nu poate fi studiată. Dar, mai pe românește, dacă reușesc să descopere mai mult despre acest element, despre această benzină, efectiv nici nu știu ceea ce folosesc ei pentru acele OZN-uri să zboare din ceruri până în pământ, dacă acest element este studiat 100% și să zicem că îl putem pune în practică la un moment dat, există o posibilitate să avem mașini zburătoare. Ceea ce v-am spus eu până acum sunt teorii bine înțeles de la oameni care aparent au lucrat acolo, dar cumva pe chestia asta am putut să fac un research mai amplu, am putut să găsesc mai multe informații cumva mai credibile decât ceea ce urmează să vă zic eu acum. Avem portaluri spațiale și călătorii în timp. Aparent, guvernul a reușit să descopere o modalitate de a deschide portaluri către alte dimensiuni sau planete, chiar efectiv să deschidă acest portal. Hei, vrei să mergem pe Marte? Hai pe Marte. N-avem oxigen acolo, nu? Ok. Această tehnică de transport a fost realizată cu ajutorul tehnologiei extraterestre. Știu, mind-blowing. Acum știți poveștile cu răpirile de extraterestri? Guvernul, aparent, a semnat un contract cu ei. Nici măcar nu îi numesc extraterestri, îi numesc Grace, adică cei gri, pentru că aceste ființe, eu continui să le zic ființe, dar în fine, cum vreți voi, nu arată cum vă imaginați voi, știți voi, verzi cu ochi mari, bine, au ochi mari, dar nu sunt verzi, sunt de fapt ființe gri mititele, cu capul foarte mare, fără urechi, aparent sunt cumva această nuanță de gri spre verzui, un fel de cachi, dacă vreți să-i spunem. Și partea cea mai importantă, sunt extrem de inteligenți și au o tehnologie pe care noi nu o putem înțelege ca oameni. Revenim la contract. Prin acest contract, cei gri îi ajută pe oamenii care lucrează pentru guvern să dezvolte tehnologia, iar ei, în schimb, le dau oameni ca să facă experimente pe ei. Adică, luând-o logic, nu este ilegal pentru extraterestri să tortureze oameni, pentru că legile de pe pământ se aplică pe ființe umane, pe Homo sapiens. Extraterestrii nu sunt Homo sapiens. Nu? În aceeași oală o să bag și controlul minții, controlul vremii și arme solare. Nu vreau să dezvolt din nou, dar totul este legat de tehnologia extraterestră. Ajungem în 2019, momentul unde am vrut eu să ajung de la începutul acestui videoclip, unde avem internet. Bine, aveam internetul de mai devreme, dar toate aceste teorii pe care vi le-am zis eu acum și multe altele sunt făcute publice. Avem Reddit, avem Instagram, știți voi, rețele de socializare și Facebook. Facebook este cel mai dăunător, dacă mă întrebați pe mine, dar un utilizator pe nume Matty Roberts a postat pe Facebook următorul lucru. Haideți să invadăm zona 51 ca să descoperim extraterestri. Yay! Da, haideți, cum să nu? Dacă se mobilizează un număr destul de mare de oameni, putem fura secretele guvernului. Milioane de oameni, efectiv milioane de oameni, au confirmat că vor merge la acest mare eveniment. Și invazia s-a programat pe data de 20 septembrie 2019, undeva la câțiva kilometri de zona 51 în Nevada. Trebuie să înțelegeți că aici avem zona 51 și cumva granița acestei zone, care este cumva la o mare distanță de intrare a zonei 51, este acoperită în totalitate de soldați, de autorități armate. Mii de oameni au ajuns la locație, știu că milioane s-au înscris, dar nu putea să ajungă toată lumea. Ok, suntem în Nevada, în deșert. Mii de oameni au ajuns la locație, care se afla la câțiva kilometri de zona 51, cum am mai spus, și au fost întâmpinați de un festival. Festivalul era numit Alien Stock, aveau muzică, aveau activități, era efectiv un simplu festival, dar foarte mulți dintre participanți au fost frustrați pe situație pentru că ei chiar au venit să invadeze zona 51. Așa că s-au dus la porțile zonei 51, unde bineînțeles că au fost întâmpinați de aceste autorități armate și dacă încerca vreunul să invadeze zona, venea omorât, pentru că proprietate privată și suntem în America și automat, piu, aia a fost, Doamne ajută. Da, am vrut să vă zic despre zona 51, am fost foarte entuziasmată să fac acest research, știam foarte multe despre ea, mai ales că eu am trăit cumva în acea eră a zonei 51 în care toată lumea vorbea despre chestia asta. În ziua de astăzi știu că nu se mai vorbește atât de mult, dar încă sunt foarte multe teorii care ies la iveală și foarte mulți oameni pe parcursul vieților care s-au pensionat, care au lucrat pentru guvern, pentru secretele guvernului din America și whatever, mă gândesc că au toți președinții acolo implicați în zona 51, nu știu, m-am dus atât de departe. Mi-am uitat ideea, unde am vrut să ajung? Că încă se dezvoltă teoriile, dar da. Atât a fost acest caz, care nici măcar nu a fost un caz. Eu am fost Ceci, astăzi am vorbit despre teoriile conspiraționale din jurul zonei 51, iar până trauma viitoare, stay safe! Mi-am pus taniol în cap că poate mă contactau și pe mine
Era zic autoritățile extraterestri. Se punea staniolă în cap ca să te contacteze sau ca să nu te răpească? E o întrebare foarte bună. Guvernul sau alte entități ar folosi unde radio sau electromagnetice pentru a transmite mesaje subliminale sau pentru a controla comportamentul uman, iar folia de aluminiu ar fi o metodă de blocare a acestor unde. Da, are sens, are sens.